la Festivalul de Folclor Tradițional Bacău 2007, în urma selecțiilor riguroase ce au loc la nivelul fiecărui județ, componenții lotului național participant la Festivalul de Folclor Tradițional dotat cu pula de aur vor fi supuși audierii și clasificării exigente și competiției de netăgăduit a următorului juriu. Președinte William Coilung din Statele Unite ale Americii, vicepreședinte Ivan Pulancec din Rusia, secretari Marioara Muierescu, România, Yamata Sula din China și Fritz Futterman din Germania, membrii Lindic Nic, Coreea, Adamura Sugipula, Japonia, Giancarlo de Mapuci, Italia, Belerin Sulerim Pulerim, Turcia, Bago de Bago, toată Zair, Don Diego Cintefute, Spania, Chirilea Sperman Pulea din Grecia. Conducerea muzicală este asigurată de Sugi Matavata din Indonezia, scenografia IP Pulancur, Canada. Au fost selectate pentru concurs Cântecele: Fute-mă bade până adorm, cântec de leagăn, Lapis doiu cât găleata, romanță, Pula mea de altă dată, cântec bătrânesc, Mă sui pe curul Leli, cântec voinicesc, Am o bubă în capul pulii, cântec de jale, Aș vrea să mă mai fuți odată, cântec de dor, Căcam-aș pe pula ta, cântec de răzbunare, Să ne bată vântul în coaie, duet, Și-am să mor de dor de pulă, marș funebru, S-a sculat iar pula Badi, cântec de veselie, și Sus vreau bade, numai sus, cântec de viață nouă.